bate cu cineva, Toni. Da, știu. Dau oabe. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Și nimeni văd. La copac! Vezi că e mașină către el. Ha, l-am omorât eu. Vezi la mașină, vino. Dă-i, dă-i, dă-i! Trăgeai sau? Da, Bob, trăgeam, dar n-am ce să-i fac. Vezi că ai 5.000, pleacă și cumpăr-mă dacă... Dar m-am dat o deula, cearau te momele na trângeau te mereste jastuc. Tutti frutti tequila, tequila stegilavas, tequila stegilavas, le rumienzate vaca. Nici eu nu mai am. Mi-a luat M13-le, băga mea și pula morții. Bobby, poți să te uiți un pic spre mine, că era unul în spatele meu. Aoleu, vine o mașină. Stai. Vino cu a, vino cu a! Gata, gata, mai am omorât. Mort! Unul în casă. I-am dat jos armuri. Noi am venit numai așa, să vă stai frumos. Ce dracu ai tras, mă, să mor eu? Uite-l pe ăla acolo. Stai, stai. A omorât altul. Da. Din casa aia. Bă, doi lângă mine, Toni! Dă-le! Bă, băgam zi. Bă, dar... Bă, Bobby, dar tu unde te uiți cu aia? Eu i-am auzit pe ăștia, ești prost? Bă, vine bounty-ul la noi. Vino încoa, vino încoa. Stai, mă, în praf. Au ăștia ar... Trebuie să... Iau și eu ceva. Și că tu unde te uiți cu aia? Păi eram în stânga, după clădirea asta aici. Dar de ce nu vii sus aici la mine? Că tu știi ce bine stăm? Stai tu acolo sus, că ești bounty, eu nu vreau să vin. Că nu m-a zăpăcit ăsta Felix cât aleargă. Uite-i pe doi aici. Băi, ăia vin să te omor. Mai sunt? Unul a murat. Și unul? Și unul nu știu. Trebuie să ținem dealul ăsta aici. Aici sunt. Păi, dar n-avem, bă, munition box, n-avem nimic, am Are ăla acolo, secel, are armor. Mă duc să le iau. Care, mă, ăla? Ăla, mă, care a murat. Ai armor? Da, am tot ce-mi trebuie. Mai stai pitit că mai ai 2 secunde. Ce
ce să stau, frățică? Asta e dealul nostru de aici. Gata, nu trebuie să ne mai ia nimeni ăsta. Da. Și am și cover. Ai dealul, coaie, vină cu apă, deal. Tony, după pietre. Aoleu, precision pe mine, precision pe mine. Vino în zonă, vino în zonă. Am mască, am mască. Unul uită la acolo. Uite pe doi acolo, uite acolo, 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 nu pot să pun de piatra asta, acolo, acolo sunt doi. Futu-ți piatra mătii să-ți fut. Ok, gata, gata. N-am bombe, n-am sente, n-am nimic. Nici eu n-am nimic. Îi ținem pe aia doi în stânga Da, n-au, iau piatră, n-au. și noi, Doar, hai, noi avem cea mai bună poziție după hartă. n-am, iau un pic. Tu piatra mătii. Dă-i-o! N-am cum. Ia mai bine. Precision, fugi! Am fugit, am fugit. Acolo, acolo! Bine, bă, Ăla e, bă. bobiță, bă. Uite câte kill-uri ai avut, jegule. Că m-am câștigat?